Bună seara tuturor, celor care sunteți prezenți și celor care vor mai intra, să sperăm, pe parcurs. În această seară avem bucuria să avem încă o prelegere, o discuție din ciclul nostru dedicat Iranului. Cred că va fi probabil penultima sau între penultimele, s-ar putea în iunie să mai fie o conferință pe care să o țin chiar eu despre mistica persană, filozofia mistică persană. În seara aceasta avem bucuria să-l avem alături de noi pe colegul nostru și pe invitatul nostru Vladimir Mitev, de origine bulgară, dar foarte bun vorbitor de limba română. Vladimir are o licență în relații internaționale și în același timp are și o licență și un masterat în studii iraniene obținute la Universitatea din Sofia, din Bulgaria. Pasiunea aceasta pentru Iran, pentru cultura persană, l-a și făcut de altfel ca din 2019 să înceapă un doctorat în studii iraniene, tot la Universitatea din Sofia, cu o temă legată de aspectele sociale și anticoloniale în proza iraniană înainte de 1979. De altfel, probabil sau cu siguranță că cercetarea sa doctorală sau se va regăsi și în discuțiile pe care le vom avea astăzi, în cadrul conferinței noastre. Tot prelungirea acestor activități foarte, foarte bogate, el este și un foarte activ jurnalist. A contribuit foarte mult la multe publicații în spațiu online, în special site-ul Baricada, unde s-a ocupat de pagina în limba română, la fel. Are un blog româno-bulgar numit Podul Prieteniei, în care publică atât articole în limba română, cât și în limba bulgară, sau chiar și în alte limbi, în engleză, despre diferite aspecte legate de, să zicem, întâlnirile dintre lumea română și lumea bulgară, subiecte care la noi se discută foarte puțin. Și s-a mai spus treaba aceasta, noi românii, așa cum s-a văzut, de exemplu, și acum în cazul crizei din Ucraina, ne știm aproape deloc vecinii noștri, istoria vecinilor noștri, relațiile noastre cu ei. Suntem așa într-un fel de ignoranță aproape totală, atât a trecutului cât și a prezentului din imediata noastră proximitate, ceea ce cu Vladimir, și asta este una dintre marile calități și realizări pe care a reușit să le facă de-a lungul anilor, să ne arate sau să ne apropie în fond de lumea bulgară și nu numai, și invers, să arate în Bulgaria aspecte legate de realitățile românești, și politice, și intelectuale, și culturale, și așa mai departe. La fel, din 2020, a creat un alt blog numit Podul Persan al Prieteniei, unde publică și este foarte activ, la fel, în ceea ce privește sporirea relațiilor sau cunoașterii dintre cultura persană și cultura română și bulgară. Publică acolo, el în special, foarte multe articole în limba română, în limba bulgară, în limba engleză, în limba persană, poloneză. Are foarte multe interviuri pe care le publică acolo cu oameni de cultură sau cu intelectuali din lumea persană, și cei din Bulgaria sau cei din Iran. Deci este foarte activ într-un domeniu al studiilor persane și nu numai al acestor studii interculturale, am putea spune. Și aici este marea sa calitate care merită evidențiată. În plan științific, Vladimir are mai multe publicații despre filozofie iraniană contemporană, unele traduse și publicate chiar și în Iran. Și la fel a scris sau are articole legate de teme din proza, zicem, din gândirea iraniană, despre autori clasici cum sunt Sadegh Hadayat, Jalal Ahmad, Simin Daneshvar, Said Nafisi și alți autori, în special din perioada monarhistă a Iranului. Și, nu în ultimul rând, Vladimir este la fel membru al Centrului nostru de studii asupra Orientului Mijlociu și a Mediteranei din 2021.
membership, să zicem așa, care ne onorează și ne face foarte mare bucurie. Și mai ales pentru că Vladimir are această extraordinară pasiune și curiozitate și interes care sunt din ce în ce mai rare în ziua de astăzi. Câteodată chiar el este motorul care ne împinge pe noi de la spate și ne dă idei, ne motivează, ne pune în funcțiune, pentru că noi prinși în rutina aceasta obligațiilor academice sau birocratice, aproape că nu mai avem nici disponibilitate, nici timp de a ne dedica la ceea ce contează cu adevărat, adică cercetarea. În seara aceasta, Vladimir ne va vorbi despre câteva teme legate de ceea ce a fost foarte specific Iranului înainte de 1979. Această preocupare a elitelor și a intelectualilor iranieni față de reflexiile, și nu doar reflexii în sensul speculativ, teoretic, filozofic sau așa mai departe, cultural, ci uneori chiar și într-o dimensiune militantă, activă. Reflexiile, să zicem, despre propria identitate iraniană și, într-un sens mai larg, specifice cumva tuturor acestor arii geoculturale care au suferit enorm de mult influența culturii occidentale și a imperialismului politic, geopolitic, economic, cultural occidental după secolul XIX, Orientul Mijlociu, Asia de Sud, Africa. Și Iranul a fost un teren foarte fertil de reflexii asupra consecințelor acestei întâlniri a culturii persane, a culturii orientale, a culturii islamice cu Occidentul. Și toate acestea au generat crize, evident, ca și în restul spațiului colonial. Iranienii, încă o dată aici, au arătat geniul, pentru că există un geniu iranian foarte vizibil în multe aspecte, dar în special în dimensiunea aceasta a ideilor, a reflexiilor identitare și în sens metafizic, și în sens ontologic, și în sens cultural, și în sens artistic. Și multe dintre aceste reflexii ale elitelor iraniene, ale intelectualilor iranieni, așa cum am zis, nu vor rămâne doar într-un spațiu al ideilor, ci ele vor avea o foarte mare aderență în rândul generațiilor tinere, ale studenților sau diferitelor categorii sociale care se consideră afectate sau deculturalizate de întâlnirea și de dominarea cu lumea occidentală. Și vor fi mișcări de stânga, ele chiar violente, reactive, care se vor sprijini, se vor construi proiectele pe aceste idei ale intelectualilor iranieni. Și, de-al minteri, acest teren fertil va hrăni o bună parte din disponibilitatea multor medii iraniene de a contesta violent regimul șahului în 1978-79, nu doar în linia, să zicem, unor idei de tip islamist, nu așa cum sunt noi obișnuiți și care domină de atunci discursul academic, științific, în special din Occident și nu numai despre Iran. Deci, Vladimir ne va oferi în seara aceasta ocazia de a deschide o poartă spre un capitol din istoria Iranului care este aproape totalmente ignorat sau foarte puțin cunoscut în zilele noastre, pentru că, așa cum am zis adineauri, există o fixație și o obsesie și o pasiune, adevărat, pentru Iranul acesta post-revoluționar, care, mă rog, e diferit, e un pic exotic, evident, dar la fel de interesante, sau poate chiar mai interesante, sunt toate aceste foarte frenetice dezvoltări ideatice care survin deceniile ce preced Revoluția din 1979. Vladimir, îți mulțumim încă o dată că ai venit alături de noi în seara aceasta și așteptăm cu foarte mare interes prezentarea ta.
Mulțumesc, Marius, mulțumesc tuturor că ați venit, mulțumesc centrului pentru această deschidere. În continuare, amintiți că acum câteva săptămâni chiar am fost alături de voi la Cluj-Napoca și după această foarte motivațională introducere, am o sărcină un pic mai grea să răspund acestor mari așteptări create de Marius. Desigur, subiectul e fascinant. Eu tot așa cred că Iranul e fascinant, dar mi se pare că exact perioada pre-revoluționară poate fi utilă pentru înțelegerea și perioada post-revoluționară. Deci, un lucru care am observat la iranienii, parcă acest aspect al matrioșchilor, pe care probabil o cunoașteți, adică un fel de repetare sau ce să zic, un fel de autor să fie reflectat în cei care vin în urmă. Acest lucru observ și la iranii și numai de o mică introducere, Sadiq Hedayat, care probabil e cunoscut de toți noi, de fapt aceste idei pe care el le are și despre colonialism și despre luptă cu superstiție, dacă cred că e cuvântul, și mai multe idei, de fapt, pot fi găsite la Buzor Călăvi, la Jalal Ali Ahmad. Apoi, aceste idei pe care Jalal Ali Ahmad le dezvoltă, precum această critică la occidentoză și ideea de întoarcere la sine, asta e preluat de șariatii. Deci, mai multe, este o cultură care mi se pare că e puternică în dialog cu sine. Și un fel de, aș zice, poate chiar că ideile tot timp mutează, dacă este astfel de cuvânt, adică de la mutație, fac mutație ideile. Deci, dar totuși fi trasate și eu poate să încerc un pic să urmăresc o evoluție a acestor idei legate de, cum am spus, aspectele sociale și anticoloniale, pentru că întregul period monarhic al dinastiei Pahlavi cumva este și descris așa că unul sau doi episoade literare cu față foarte specifică. Deci, e vorba de, presupun că pentru a înțelege această perioadă la nivel intelectual trebuie să ne uităm un pic și la istoria socială în această perioadă. Deci avem de a face cu un stat care mai mult sau mai puțin reprezintă, are control social puternic de dictatură, iar la lui Reza Shah, și din când în când, de exemplu, în anii 40 cu izbucnirea războiului mondial al doilea, cade regimul lui Reza Shah și atunci e o perioadă de libertate sau relaxare până la 53. Știm că în începutul anilor 50 vine în putere premierul Mohammad Mossadegh cu un program legat de naționalizarea industriei petroliere și apoi mereu se găsește cum liberalizarea să fie interzisă sau oprită și asta se întâmplă printr-o lovitură de stat în anul 53 realizată de către SUA și Marea Britanie. Trebuie probabil să vorbesc mai pe îndelete despre aceste subiecte, dar pe scurt, este vorba de o traumă. Eu așa mă uit la efectele acestei lovituri de stat, pentru că, pe de o parte, a fost oprirea acestei tendințe de un fel de decolonializare sau naționalizare a industriei petroliere în mai multe țări din lumea a treilea. Decolonizarea a avut un anumit succes. Deci s-a preluat controlul asupra unor industrii cheie de către stat sau elitele locale
În Iranul asta a fost cumva interzis și asta poate că a contribuit la specifică țării, dar mai mult această lovitură de stat a fost legată de o persecuție a celor care au fost pe partea lui Mossadegh sau au fost comuniști, pentru că Mossadegh, în ciuda tuturor care se vorbește, parcă e mai degrabă reprezentant al unei tendințe naționale, național-burgheze sau ceva. Deci, și prin urmare, așa aș zice, când avem de a face cu o traumă, sărcina intelectualilor devine complexă dacă sunt angajați cu popor, care e faptul cu Iran, legat de Iran și voi vorbi și despre asta. Deci intelectualii în perioada care după anii 50, în anii 60 și 70, caută anumite soluții și de fapt asta cumva a împins și subiectul de care discut. Deci aceste elemente sociale și anticoloniale inevitabil sunt legate de căutarea unei depășiri a traumei impuse. Iar această traumă, cum poate am avut deja ocazia să vorbesc și la Cluj-Napoca acum câteva săptămâni, de fapt, ceea ce se numește occidentoză este numele traumei, așa pe scurt să zicem. Deci, înțeleg că e complex. Deci, în primul rând, trebuie citită cartea lui Ali Ahmad și voi încerca un pic să discut despre asta. Dar și când e vorba de o asemenea entitate, deci acest fenomen occidentoză, sunt mai multe feluri de a privi acest aspect specific și în orice caz occidentoză poate fi definită în diferite feluri, dar în opinia mea ceea ce Ali Ahmad a pus ca problemă este de fapt pe de o parte legat de inabilitatea iranienilor să se modernizeze, așa că să fie la nivelul, sau cel puțin să fie parte din lume, să fie la nivelul țărilor dezvoltate. Și pe de altă parte, el spune direct în cartea sa, Oneseu său occidentoză, că totul pe care iranienii încearcă să o nască este născut mort. Deci, practic, el se luptă cu o stagnare care, în opinia mea, este tot rezultatul de mai multe factori și, pe scurt, de această traumă din care poate occidentoză să fie și tot un element. Și, prin urmare, această idee de occidentoză mi se pare unul dintre conceptele importante, dar mai important poate că este și că intelectualii ajung la ideea de unele soluții și cum vom vedea și la șariati, soluția oferită parcă se numește ceea ce eu chiar am numit o carte sa, întoarcere la sine. Deci, soluția, pe scurt, este legată de faptul că pentru a ataca, să zicem, trauma, trebuie să găsim o parte sănătoasă în corpul minții sau corpul mental, intelectual iranian. Și fiindcă Iranul în perioada de atunci este în mare parte încă rural și fiindcă este încă în mare parte legat de tradiție și fiindcă tot așa masele caută unele identități noi sau caută unei gândiri noi, soluția pe care șariatii în special o oferă, dar asta e chiar conceput de Ali Ahmad, este o numită reînvigurare a tradiției și folosirea tradiției pentru cu un scop militant. Deci practic șariatii redefinește islamul iranian într-un astfel că să fie o ideologie de schimbare, de luptă, să mobilizeze poporul. Și eu sunt încă la aspectul istoriei, deci spun aceste detalii simplu pentru a sugera că în anii 60 statul iranian, prin Revoluția Albă, așa numită Revoluția Albă, impune
un pachet de reforme care e legat de dorința sa de a moderniza chiar mai puternic statul. Deci, practic, cu aceste bani din petrol, șahul iranian are niște visuri foarte mari. Chiar amintesc că într-o carte, parcă de Amir Kuveidea, a fost un citat că șahul ar fi dorit că Iranul să fie cincilea cea mai industrializată țară din lume. Deci șahul avea niște ambiții foarte mari. Aspectul rural, cum am spus, și aspectul subdezvoltat, evident, a fost problema pentru aceste ambiții. Și ceea ce el a făcut a fost, pe de o parte, prin această reformă, Revoluția Albă, a distribuit pământurile agricole, luându-le de la proprietarii vechi, care au fost mai puțini, și oamenilor de rând, mai mulți. Pe de altă parte, astfel a lipsit, sau ce să zic, a dus afară niște surse de venituri pentru clerici, pentru că clericii aveau un anumit control asupra pământurilor și de asta Ayatollah Khomeini, pe care o știm într-un ipostas mai târziu că liderul Revoluției, în anii 63, de fapt devine liderul unei rezistențe, unui mici răscoale, să zicem, și e forțat să pleacă din țară, pentru că, de fapt, el a reprezentat rezistență la acest efort de modernizare. Dar mai mult, poate că cunoașteți faptul că în unele țări din lume lucrătorii aveau proprietate uzinele, deci aveau, să zicem, acțiunii de la uzinele. Acest aspect legat de acordul acțiunii fie la foștii proprietari la pământ, fie la lucrători, a existat și în Iran ceva care progresiv. De exemplu, în Iugoslavia a fost încercat acest lucru și mi se pare că se vede în general pozitiv că împuternicire populațiilor și deci aceste măsuri par în general bine concepute, dar practic când se realizează se întâmplă așa că clasele care sunt nemulțumite de guvern se înmulțesc. Deci această reformă a forțat o urbanizare. Știți că urbanizarea e legată de o mare schimbare în felul în care se trăiește și gândește. Și pe de altă parte, cum scrie și Ali Ahmad în Occidentoză, orașele nu aveau mai multă dintre infrastructură pe care orașele dezvoltate vestice o au. Deci, practic, orașele ofereau oamenilor tineri din zona rurală în mare parte cinema și chestii care un pic promovează influența, cum se cheamă, vicleană vestică. Deci, oamenii nu a fost simplu utilități sau feluri foarte dezvoltate în care energia tinerilor să fie cumva direcționată către, de exemplu, mai mare absorbare de științe, mai mare activitate economică și așa mai departe. Practic, pare că oamenii care plecau din zona rurală, cum zicea din nou Ali Ahmad în Occidentoză, ajungeau occidentotici, adică nici complet iranieni, cum vestici, cumva, cum se cheamă asta, suspendați în spațiul de mijloc între vest și Iran, să zicem cultură vestică și Iranul, simplu pentru că Iranul nu avea, deci te poți vedea la filme occidentale, de exemplu, dar nu ai infrastructură, nu ai economia pe care o au țările vestice, deci practic se ajunge la o alienare de la aspectul social real. Și aceste lucruri sunt foarte complexe și probabil eu ating numai o parte din ele, dar aceste lucruri trebuia să le spun pentru că o specifică a intelectualilor iraniene, cum a spus și Marius, este faptul că ei acționează împotriva intereselor sale de clasă.
aici citesc literalmente Hamid Dabashi, care probabil e nume cunoscut pentru mai mulți dintre noi. Deci Hamid Dabashi chiar a scris așa că despre această fascinație a intelectualilor iranieni de această perioadă pentru popor, pentru masele. Și un exemplu e foarte lucid. Știm că partidul din Iran se numea Tudeh și Tudeh înseamnă exact masa. Deci masele au fost văzute pozitiv, care poate o diferență cu mai multe în Europa. Deci, practic, masele au fost elementul progresiv în perioada de atunci. Și, desigur, un alt aspect legat de asta, că autorii iranieni, în special literatorii, scritorii, scriau pe bază așa numitei literatură angajată social. Deci, asta e, cum știm și de la Sartre, o literatură care își asumă scopuri sociale și, pe de altă parte, autorii care o scriu se investesc în ceea ce scriu. Deci ei nu simplu scriu cu bună tehnică de scriere, ei trăiesc ceea ce scriu. Alegerile pe care le au ca autorii sau protagoniștii, ori de fapt sunt alegeri făcute și de scriitori în viața reală. Și aici pot da poate câteva exemple. De exemplu, Ali Ahmad și mai mulți autorii aveau fascinație pentru satele, zonele rurale, pentru antropologie amaturistă, să zicem, nu profesionistă, tot un fel de antropologie, colectau basme folclorice, interiorizau limbi populare din masele din popor și foloseau limba populară mai multe ori în cărțile sale, că așa vreau să se conecteze la popor. Sau, de exemplu, Sadek Ciubac are o masă de eroi care sunt prostituate, iau narcoticii, deci oamenii din clasa de jos, cumva, dar ei, această fascinație pentru acești oameni sub anumită formă oprimați, este ceva care e menit să, pe de o parte, să umanizeze, pe de altă parte, cumva să implice acest popor alienat și care suferă, să o implice într-un fel de schimbare socială. Deci, practic, autorii iranieni, intelectualii iranieni, aveau nevoie de poporul său. Asta e ceva interesant. Mai mult, presupun pentru noi aici în Europa, în zona noastră, impresia mea, cel puțin din Bulgaria, este că intelectualii de tranziție din Bulgaria făceau multe eforturi pentru a se deconecteze din popor. Poporul a fost mafiotic, să zicem, corupt, și dacă vroiai să ai o viață normală, trebuiau să fii clasa de mijloc, trebuia să fii conectat la vest sau la Europa și cumva să te despringi din popor, pentru că poporul nu știe limbile internaționale și așa mai departe. Deci, ieșind din acest context social în care practic nu cunosc în Bulgaria autorii angajați social, cunosc autorii care au scris despre mafia în anii tranziției, fie simplu au scris despre niște povești care practic nu schimbă nimic, simplu sunt bune povești, bun povestiți. Și ajung din acest context social, ajung la autorii iranieni care scriau cu o durere puternică, de exemplu, cum este o poveste de la Ghulam Hossein Saidi, cum un american merge la un fel de burdeu dintr-un sat în Iran și, în ciuda faptului că iranienii singuri o invită acolo și așa consideră că fac ceva bun că o invită la burdeu, ei chiar nu plătește. Și practic asta, de exemplu, astfel de poveste, o sugerare
de starea subordonată și politic și cultural a iranienilor de vremurile de atunci. De asemenea, în romanul directorul școlii de la Jalal Ali Ahmad tot e povestit cum un american face accident rutier și practic asta se rezolvă foarte ușor, din ciuda faptului că sunt pagube și suferință. Simplu, acest iranian care a suferit îi se oferă să primească o bursă de ceva din SUA și astfel se rezolvă. Deci, practic, trebuie să ținem în minte că în perioada până la 79, Iranul a fost parte și încă de la 55, aproape imediat după lovitura de stat, Iranul s-a integrat într-un fel de NATO local pentru zona de Orientul Mijlociu, în care au fost și Turcia și Pakistan. Și practic Iranul a fost foarte puternic legat de vest, care tot a însemnat și mai mare deschidere la ideile intelectuale vestice, iar știm că aceste idei au fost și uneori de stângă, cum se știe, existențialismul, școala de la Frankfurt și așa mai departe. Deci nu mai schițez aceste lucruri pentru a demonstra că pe lângă această elită cumpărătoră sau subordonată tipică pentru o țară cumva periferală în relațiile internaționale, au fost intelectuali iranieni care știau bine limbile străine, traduceau Eugen Ionescu, faimosul român, absurdist, traduceau Sartre, Camus și mai mulți autorii de seamă, de anvergură din vest. Iar acești autori au fost humaniști, puternic humaniști, au fost autorii care căutau libertatea sufletului, căutau schimbare socială, criticau aceste aspecte capitalismului care duceau la uniformizare și așa mai departe. Deci, cum vorbim de aceste idei sociale și anticomuniste, mi se pare inevitabil să spunem că aceste idei sunt, cel puțin într-o parte, idei occidentale care au crescut la pământul iranian. Și, cum am spus, e vorba de o perioadă în care poporul sau masele găsesc un aliat în rândurile acestor intelectuali cumva mai liberi, de care deja am vorbit, și prin aceste produse literare sau prin niște evenimente se ajunge la o treptată militarizare, nu exact, dar simplu sufletul iranian se schimbă. Deci, imediat după, în anii 50, s-a știut că cenzura puternică și mereu a fost cenzura puternică, dar evident, după lovitură de stat, se poate vedea, de exemplu, în directorul școlii acestui roman de Ali Ahmad, cum critica pe care Ali Ahmad o face foarte indirectă, foarte așa nuanțată, deci practic pentru a oculi cenzura, foarte simți, dar evident e o perioadă de tacere mai degrabă și e vorba, cum am spus, și de o traumă. Deci, practic, poporul iranian treptat devine și datorită influenței intelectuale sale, devine se transformă de un aspect obedient sau retras sau simplu neluptător, treptat devine luptător, devine militant, devine motivat să ceară o schimbare. Și aici tot revin la ceea ce Marius a vorbit la început. Deci, mai multe tendințe ideologice au existat în Iran de atunci. Nu a fost doar marxism, nu a fost doar islamism, au fost mai multe curente de toate. Islamul, marxism tot a fost. De exemplu, susținătorii lui Shariati, de fapt,
cumva combinau marxism și islamism. Și în anii 70 deja situația devine atât de contradictoare că 71 este un atac la un post de poliție din nordul Iranului care e atacat de niște fedăini și practic atunci începe un fel de gherilă. Și această gherilă în diferite dimensiuni continuă până la Revoluția Islamică. Dar spun asta pentru că nu am spus întâmplător că intelectualii iranieni au avut rolul său în acest proces. Nu în ultimul rând pentru că, nu știu dacă știți, dar există această legendă că Revoluția Islamică a început cu un eveniment literar care are loc în anii 77 la Centrul Cultural Germano-Iranian și asta e un eveniment de marcă care se numește 10 serii literare. Și la acest eveniment, deja în unele condiții în care situația e un pic mai relaxată, simplu rezistență e atât de puternică că împotriva șahului că intervenția forțelor de ordine nu e atât de strictă. Deci atunci intelectualii de seamă, precum cei din această generație de care vorbesc, fac mai multe lecturi de poezie, mesaje militante, deci se discută despre intelectualii reali și cei care sunt cu putere și așa mai departe. Și după aceste evenimente devin niște fel de răscoale sau un fel de revolte pe străzile Teheranului și asta continuă cu diferit grad de intensitate până la Revoluția Islamică. Și acum, fiindcă prezentarea mea e despre aspectele sociale și anticoloniale, am putut să abțin de istoria socială, dar acum voi face o mică schiță la niște texte literare pe care am ajuns să le ating și practic mi se pare că aceste texte cumva fac un fel de rezumat pentru înțelegerile din vremurile de atunci. Și chiar primul text cu care îmi doresc să încep este romanul Ochii ei, de la Buzor Călăvi. Nu știu cât de bine cunoaștem Buzor Călăvi în spațiul românofon. Din ce știu, nu e tradus în română, poate că îmi înșel, dar așa cred că nu e tradus. Și Buzor Călăvi este un scriitor care a fost ținut în penitenciar în anii 30 pentru că a fost acuzat că face parte dintr-o mișcare clandestină comunistă. Deci am spus că Reza Shah a fost un dictator practic și mai interesant, Reza Shah a fost orientat spre Germania în ultima perioadă, cel puțin spre sfârșitul anilor 30. Și ceea ce se întâmplă este că în al doilea jumătate a anilor 30 sunt arestați un număr de activiști care se presupune că sunt comuniști, între care este și Tăchia Rani și Buzor Călăvi. Acest nucleu apoi devine nucleul partidului Tudeh. Deci, practic, după ce Britania și Uniunea Sovietică intervin în Iran și îl dau jos pe Reza Shah, e înființat Partidul Socialist Comunist Tudeh și e înființat de acest nucleu. Dar cum am citit în niște interviuri cu Buzor Călăvi, eu nu susține că a fost de fapt înainte de arestare că a fost parte din acest nucleu, a venit după arestare. Deci asta este și acest aspect. Dar asta spun de context, pentru că romanul este practic un fel de realism socialist.
Deci, fără ideea obligatoriu că este happy end și socialism vinge, dar e vorba de o luptă socială și o luptă tot între o personalitate, un personaj construit ca proverbial creator. Deci un pictor care, cum e construit în roman, nu se poate supune puterii. Orice s-ar întâmpla, cel mai bun pictor și în același timp cât de multe ori este împins spre anumită laudare sau conformare cu puterea, respinge asta. Și prin urmare, asta e în prima parte a romanului de acest om și în al doilea parte îl vedem deja că lider al mișcării clandestine împotriva dictaturii. Și asta, când vorbim de aspecte sociale, mi se pare că acest roman, Ochii ei, e sugestiv exact de un aspect pe care probabil o vedem în mai multe țări care sunt cumva la periferia lumii sau poate caracteristice pentru vremurile de anii 30 și 40. Deci, Buzor Călăvii însuși spune ce Reza Shah a avut a fost o dictatură, dar fără aspectul de ideea, fără ideea. Deci, practic, simplu putere, o dominație, să zicem, sau o hegemonie. Și Buzor Călăvii fiind în penitenciar ceva timp, practic, întreaga viața sa cumva rămâne pe partea aceasta progresistă. Și în romanul, ceea ce se vede este un fel de luptă, practic se descrie prin câteva personaje cum pentru sufletul Iranului se duce o luptă între putere, status quo pe de o parte și forțele schimbării. Și asta mi se pare sugestiv și pentru orice vreme, și în Iran și în mai multe țări. Al doilea text pe care vreau să atrag atenție este romanul de care am vorbit deja și la Cluj, Vecinii, de Ahmad Mahmud. Deci un roman care are loc în anii lui Mossadegh și un pic după, și un roman de creștere, deci cum se zice, Bildungsroman, roman în care un protagonist tânăr crește și descoperă viața și interesant că eu descoperă viața prin o aliniere la forțele de stângă din Iran, dar asta probabil are nevoie de un pic context, deci practic în momentul în care Uniunea Sovietică și Marea Britanie ocupă Iranul, Uniunea Sovietică la nord, Britania la sud, se schimbă, deci începe un fel de luptă între ei și mai mult Partidul Comunist pune mari eforturi să ajungă în zona Abadan. Abadan știm că e zona unde este rafineria cea mai mare din lume, parcă, și se fac sindicate, se fac toate feluri de demersuri, așa că eventual să se ajungă la, din perspectivă poate a Iranului de naționalizare, din perspectivă Uniunii Sovietice poate de tragere afară a britanicilor, dar cum se vede în istorie, asta nu se întâmplă. Deci, practic, Mossadegh e dat jos. Și în romanul vedem chiar momentul, desigur, romanul vestește despre unii oameni de rând, foarte de rând, practic oamenii din, să zicem, un cartier sau o zonă care locuiesc împreună și au toate felurile de deviații și specifice oamenilor de rând. Dar în romanul se vede cum e anunțată naționalizarea și apoi se vede și cum se face represia împotriva stângiștilor sau marxiștilor și, de fapt, protagonistul de bază, de marele protagonist este arestat, torturat și a doilea parte din roman, practic, nu mai are loc în penitenciar, unde este eu continuă să descoperă viața. Și
amintesc că în Bulgaria este astfel de frază despre perioada când a fost antifascism, lupta antifascistă. Se spunea așa că omul a intrat în penitenciar, a găsit oamenii și a devenit om. Adică sugerează că elita din vremurile de războiul mondial al doilea a fost în penitenciar în Bulgaria și un fel de este un pic, nu exact că elita a fost atunci arestat, dar a fost desigur o școală pentru acest tânăr să fie la pușcărie. Dar de aici, din acest roman, tot este această idee de o luptă constantă, practic, și pe de altă parte de forță mare celor străini care sunt în Iran. Și așa încă la o treilea text, care tot e foarte important și cumva sugestiv, e vorba de romanul My Dear Uncle Napoleon, ar trebui să fie Unchiul meu scump Napoleon, de Iraç Pezeshzad. Poate că știți că Iraç Pezeshzad a fost probabil ultimul dintre acești scriitori de această generație și a murit chiar în ianuarie acest an. Deci, Unchiul meu Napoleon este un roman despre un om care e plin de teorii de conspirație și toate teoriile de conspirație sunt legate de britanici. Și asta e o satiră, un roman satiric, dar atinge un nerv foarte senzitiv la iranieni, așa cum înțeleg, pentru că întâmplător pe blogul meu chiar am avut colaborare cu un prieten lui Iraç Pezeshzad, care a vorbit, a scris într-un moment dat un text cum iranienii au parcă nu toți iranienii au simțit satiră, parcă au luat literalmente această idee că britanicii fac tot în Iran. Și această idee că în vremurile monarhiste totul în Iran e mână britanicilor, asta e tot o idee care cumva mi se pare și socială și anticolonială, pentru că mai multe țări au avut interese coloniale în Iran, dar așa se întâmplă că cumva britanicii sunt proverbialii colonialiști. Deci ceilalți nu zic că nu au avut asemenea idee. De exemplu, se știe că Stalin tot a vrut concesii în nordul iranian de petrol și chiar în romanul Vecinii, de care am vorbit acum, este un moment în care tânărul este prezent la o discuție între marxiști sau comuniști și unul întreabă, de ce luptăm doar cu britanici? Oare nu este problemă și la nord? Deci, oameni, asta recunosc că sunt mai de puterile coloniale, dar britanicii cumva sunt primii de între toți. Și asta cumva mi se pare că contribuie în momentul în care a avut loc lovitură de stat, a contribuit parcă de un fel de simț de trădare, care probabil știți de mai mult, știu și în România și în Bulgaria, dar în alt context, deci trădarea vestului. Asta e o ipoteză, desigur, pe care o am, dar mi se pare că convinge. Deci, desigur, britanicii conduceau Iranul sau se amestecau în lucrurile iraniene prin intermediul unor iranieni și, evident, cultura iraniană, britanică a fost, sau puterea britanică a fost susținută tot și de iranieni, dar trauma la care mă refer, cumva, în opinia mea, a făcut așa că să fie acest simț de trădare. Și apoi când iranienii au început să latre împotriva vestului, despre Satan și așa mai departe, știm că Satanul în principiu e slua, dar
se poate subînțelege că e vorba și de vestul care prea mult a jucat niște jocuri murdare. Și aici asta e despre romanul lui Pezerzat. Deci încă și astăzi sunt povești, inclusiv pe blogul meu, cum simplu se crede că britanicii sunt peste tot. Deci chiar am auzit impresia sau interpretarea că britanicii sunt și în spatele președintelor americani. Deci așa mi se pare că Iranul continuă să aibă o fascinație într-un sens pozitivă sau negativă pentru Britania. Și desigur, numărând aceste texte semnificative de care probabil trebuie să ne referim dacă ne dorim să înțelegem gândirea pre-revoluționară, am menționat deja occidentoză, am menționat că occidentoză fie e traumă pe care iranienii trebuie să o atace pentru a se recupera, fie este un element din traumă. Deci Iranul în vremurile monarhiste, în special Reza Shah și apoi Muhammad Reza Pahlavi, a fost o țară în care modernizarea avea loc puternic din sus în jos, cumva forțată, și când se vorbește de occidentoză, probabil trebuie ținut în minte și că simplu cultural alinierea la vest a fost puternic impusă. Dar așa cum înțeleg eu, Ali Ahmad și apoi Shariati au vrut să, cum se zice, Ali Mirsepasi, de exemplu, să renegocieze modernitatea. Deci nu e vorba de, chiar dacă se spune cu sloganuri antivestice, practic e vorba de o renegociere, așa că mai mulți iranieni, mai mulți oameni din masele să poată avea un aspect modern, să aibă o capabilitate de a trăi, de a învăța, de a interioriza cunoștințe tehnologice și așa mai departe, bazându-se pe fie o viteză, fie o tradiție, fie o experiență proprie. Deci asta e occidentoză, e traumă, dar soluție e legată de găsirea a ceva vie în cultura iraniană, ceva nesubordonat acestui aspect static sau traumatic. Și fiindcă vestul mereu s-a bazat pe cumva pe, să zicem, secularism sau un fel de pe occidentoză, pe scurt, pare că islamul începe să fie văzut treptat ca ceva care poate fi o forță de rezistență. Asta spun chiar între intelectualii occidentalizați. De exemplu, soția lui Ali Ahmad, Simin Daneshvar, știm că a fost școlită la Stanford într-un moment dat, între primele iraniene care au fost profesoare la universitate. Deci ea știe limbi străine și așa mai departe. Nu e vorba de o intelectuală înăpuiată sau o persoană înăpuiată. Din contră, romanul ei, Săvușun, cum am spus și mai devreme, face ceva, în opinia mea, fascinant. Construiește sau transferă unele idei din valul al doilea al feminismului, care e popular în Franța, de exemplu, atunci, le transferă în Iran, punându-le în tradiție iraniană. Deci, protagonistă principală se dezvoltă exact conform, evoluează spre emancipare după înțelegerile lor feminismului din valul al doilea și, pe de altă parte, ea face constant referințe fie la mitologia iraniană, fie la Kerbala și la Imam Hussein. Și asta spun pentru că aici vine o altă idee, să zicem, socială sau anticolonială,
Practic, treptat, autorii iranieni, în ciuda faptului că sunt seculari, cu limbi străine și așa mai departe, parte din lume, călătoresc și așa mai departe, ei încep să văd islamul ca o posibilă forță de dinamică, de schimbare. Și asta se poate simți și în Săvârșun, se poate simți, pentru că sunt multe referințe la, cum am spus, și la Imam Hussein și așa mai departe. Chiar sunt povești, de fapt, protagonistă principală din Săvârșun a fost școlită la liceul britan din Shiraz și este o poveste care e constructiv pentru personalitatea ei, când că liceană, o colegă de liceu a ei face post, așa se numește post, deci nu mănâncă, nu bea, nu mănâncă ceva timp și profesoara britană o forțează să distrugă postul, luând ceva apă și așa mai departe. Și această poveste e dată exact pentru a sugera că protagonistă principală, pe de o parte, e școlită după standardele occidentale și are niște idei un pic mai specifice, dar ea, evident, simpatizează cu cei care țin tradiția. Și asta se vede în multe situații din roman. Și, practic, în acest roman tot vedem chestia cu britanicii, pentru că romanul, acțiunea are loc în momentul ocupării Iranului de Sud, în timpul celui de-al doilea război mondial. Și în aceste vremuri de ocupare, din nou, vedem tradiția iraniană ca cea care dă unor iranieni din rezistență putere să se opună puterii actuale, deci puterii militare a britanicilor. Și asta e văzut ca ceva progresiv. Deci sunt multe idei la care cumva problematizează relațiile Iranului cu Vestul, dar mereu când citesc sau gândesc la ei, am impresia că Iranul e ceva superficial să se spună că iranienii au fost anti-occidentaliști. Teza mea e că mai degrabă căutau simplu o redefinire. Deci, practic, o relație și cu vest și cu modernitate care e mai bună pentru ei, mai umană, să zicem, pentru ei. Deci, practic, care nu îi facă să trăiască această traumă din nou și din nou. Practic, ei își căutau o soluție a traumei. Și aici occidentoza, mi se pare că acum nu voi dezvolta foarte mult subiectul, pentru că am discutat despre asta și la Cluj-Napoca când am fost cu voi, dar vreau un pic să comentez ultima idee la care m-am gândit, ideea de întoarcere la sine. O idee cumva puternică. Ale Ahmad și Shariati sunt reprezentanții clasici. Deci, și această idee nu e exact ceea ce arată la primul rând. Deci, mai multe ori, unii ar sugera că asta înseamnă să ne întoarcem în timpurile medievale, ca și cum. Deci, sinele este ca și cum este un iranian autentic din secolul X-lea și trebuie să ne întoarcem la ei și să renunțăm complet modernitatea. Nu simt asta și nu văd asta în textele, cel puțin pe care eu le-am atins. Chiar Shariati, care are multe texte, de fapt, are acest citat aproximativ, o voi spune. Deci, practic, eu spune dacă... Deci, mesajul lui este că nu e vorba de întoarcere la ceva în trecut. El caută un fel de reînvigurare a prezentului cu anumită energie care vine din tradiție. Și aici tot e un pic mai complex, pentru că s-a vorbit mult despre ideea de așa numitul însan camel. Deci,
complete man sau omul complet. Asta e un concept, să zicem, mistic, din misticism, omul care a trecut prin călătorie teomorfică, deci practic s-a alăturit la subiectivitatea divină și apoi s-a întors. De exemplu, am auzit despre Gandhi să se spună că el s-a alăturit la această subiectivitate, s-a întors între oameni, a făcut ceva bun pentru națiunea sa. Deci această idee de omul complet, mai multe ori se sugerează că e mistică, că e din secolele trecute, dar această idee, în opinia mea, este și ceva heideggerian. Deci, practic, Heidegger are multe referințe la ideea de unele adevăruri primordiale despre om și are tot ideile de autenticitate și inautenticitate și, practic, ceea ce Shariati face și descrie că un iranian reînvigurat sau renascut, reînviat, poate fi văzut ca triumful tradiției iraniene, dar poate fi văzut și ca ceva foarte puternic influențat de gândirea europeană. Nu vreau să dezvolt foarte mult acum. Chiar am propus unele articole în acest sens și probabil în curând vor fi publicate și voi putea distribui. Dar asta e cu aceste, cum am spus, această gândire iraniană prerevoluționară rămâne puternic influențată de gândirea europeană. Și chiar și astăzi, cum am spus și mai devreme, Heidegger e o forță foarte filosofică, foarte populară în Iran. Deci iranienii apreciază mult Heidegger și spun că o apreciază pentru că el permite popoarelor non-vestice, să zicem așa, cred că citesc pe cineva cu care am comunicat dintre filosofii iranieni, deci eu spun că Heidegger oferă acestor popoare uneltele pentru a avea un drum propriu către modernitate. Și fiindcă parcă am vorbit prea mult, acum mă trezesc că e ora 9:15, deci mă gândesc să închei în curând prelegerea mea, că să fac un rezumat. Ideile sociale și anticoloniale din Iran, pentru mine, sunt un fel de oglindă în care putem vedea mai mult și din Iran și din Europa. Și eu, fiind și bulgar și românofon, nu pot evita, de exemplu, și un concept românesc pe care o știți cu toți pentru că se preda la școală, e vorba de formele fără font. Deci, parcă noi, popoarele care sunt un pic la periferia cunoștinței, să zicem, avem această tendință să imităm sau să preluăm fără înțelegere, doar ca formă, fără esență și nu zic că iranienii au oprit această tendință, mi se pare că e o tendință foarte puternică și nu se poate vorbi în general că un popor transcende sau nu tendință, dar căutările despre care discutăm acum, căutările au fost parcă în direcție iranienii să aibă un fel autentic de a fi moderni. Și desigur asta se întâmplă, mi se pare, în niște condiții nefavorabile, adică mă refer exact la faptul de această represie socială de care am vorbit și mai devreme și la faptul că a existat această traumă. Deci, practic, popoarele sau națiunile sau forțele de care te-ai bazat ți-au lăsat un simț că ești trădat și parcă asta desigur a dus o criză în gândirea iraniană. Și închei cu referință la Marius, pentru că mi se pare că Marius sesizează foarte bine lucrurile când spune că iranienii parcă au această
apetență pentru filosofie, pentru idei și pe mine, cel puțin în cercetarea mea, mă fascinează asta că mi se pare că iranienii au găsit niște idei. Poate că mă fascinez, autofascinez, deci nu văd foarte mult să se discute despre asta, dar, cum se zice, lectură se face și de cititor, nu doar de cel care scrie, deci sensul se descoperă și de cititor. Și sper că ceea ce am împărtășit cu voi vi-e util sau cumva interesant și putem discuta eventual, dacă doriți, și pe acești și pe alt subiect pe care le-am putea aborda.